Ministrul Apărării Vasile Dincu a anunțat când va începe recrutarea tinerilor în armata română. Oficialul a dat vestea în contextul în care există îngrijorări cu privire la tensiunile de la granița dintre Ucraina și Rusia. Potrivit ministrului apărării, recrutarea tinerilor în armata română va începe chiar din luna februarie. Oficialul a precizat că nu este vorba despre un stagiu militar obligatoriu și că acesta nu este luat în calcul. Fără stagiu militar însemnează că îl omoară înainte de termen. Nu știe să tragă cu arma și în condiția asta moare. Ce să mai e scurt? Nu știe unde să se adăpostească, altul poate nu. Are probleme cu urechile, că de, când o dau un vuiet din ăla de la Putin, i-a terminat. Și nu știe unde să duci. Credeți totuși că trebuie oameni calificați? Da, sigur că da. Armata să se facă. Părerile oamenilor sunt împărțite cu privire la acest aspect, întrucât bărbații care au trecut deja prin stagiu militar consideră că tinerii din ziua de azi nu sunt pregătiți să îndure ce au îndurat ei din cauza stilului de viață modern. De asemenea, o altă părere este că ar fi un lucru bun ca România să aibă din nou armata sa. Foarte bună, că trebuie pregătiți cât de cât ca să aibă idee despre ce, în caz că se întâmplă probleme deosebite. O părere foarte proastă, din cauza că trebuia să fie lăsat armata, să fie armată până acum, nu să fie dat-o înapoi. Iar acum tineretul nostru nu mai e învățat să plece în armată, să sufere cum am suferit și noi. Am făcut 2 ani de zile armata, cu prelungirile, am prins prelungirile atunci când a fost cu ungurii, cu... Dar mă rog. Și acum tineretul e învățat ca să joace biliar, să stea prin localuri, prin alea, prin cluburi, nu mai învăța cu armata. Atunci e altă treabă, altă. Dar dacă s-ar face, n-ar fi rău. Avem încă un concept, probabil că o să-l promovăm luna viitoare, cel de militar în termen voluntar. Adică sunt tineri care să poată face, în formule mai scurte, stagiul militar. Este o posibilă profesionalizare, este și o modalitate prin care noi putem să creăm cadre prin care să selecționăm tineri care, până la urmă, să devină cadre militare profesioniste. În niciun caz, nu ne gândim la stagiul militar obligatoriu, a mai declarat Vasile Dincu.